Hai cu Smart Family Travel în parcul Valea Morilor, acolo unde Chișinăul prinde viață în familie. Începem aventura de la faimoasa scada a cascadelor, construită în anii 50. Are numai puțin de 218 trepte. Restaurată recent, scara leagă parte de sus a orașului de malul lacului și oferă priveliști spectaculoase. În trecut aici se organizau defilări, concerte și plimbări de duminică, iar astăzi e unul dintre cele mai instagramabile locuri în Chișinău. În parc te întâmpină și locuitori simpatici, veverițele, pe care copiii le adoră. Pe alei găsiți și hărți turistice moderne din metal, imprimate pe asfalt. Ele arată direcțiile spre obiective turistice în jur și au chiar și cod QR pentru turiștii curioși. Un alt simbol iubit este Micul Prinț, statuia așezată pe balustrada falezei. Este un loc preferat pentru fotografii și o surpriză pentru cei mici. Nimic nu se compară cu o plimbare pe apă. Catamaranele sunt foarte populare aici, fie pentru familie, fie pentru tineri. Din mijlocul lacului poți admira parcul în toată splendoarea lui, pădurea de jur împrejur, falezele amenajate și liniștea apei. E partea de triunghi a volanului, nu alea mari, dar aia mică, ca să te lovești mai puțin. Pe malul lacului există și o plajă amenajată, iar vara locul este plin de viață. Tot aici găsim restaurantul Pierce, deschis de primăvara târziu până toamna de vreme. Surpriză pentru copii, o mini-fermă cu căprițe. That's so crazy! Pe care micuțele pot hrăni și mângâia.
Continuăm plimbarea de lungul falezei. Pe drum întâlnim mai multe terenuri de sport pentru fotbal, basket și volei, folosite zilnic de tineri și copii. Atmosfera e mereu energică și prietenoasă. Un mare teren de joacă, mereu plin de copii, aduce bucurie celor mici. Chiar lângă lac, localnicii hrănesc rațele, iar copiii le urmăresc încântați. Lacul Valea Morelor are peste 34 de hectare și e înconjurat de o promenadă de aproape 2,5 km, loc ideal pentru plimbări, jogging sau ture cu bicicleta. Ajungem și la Teatrul Verde, construit în 1957. Are mii de locuri și găzduiește spectacole și concerte sub cerul liber în sezonul cald. Și din nou un uriaș teren de joacă. Copiii sunt încântați și părinții bine dispuși. De aici urcăm scările care duc spre strada Mateevici. Aleile sunt decorate cu flori, un adevărat farmec primăvăratic și estival. Parcul are și zone mai liniștite. Ne plimbăm pe o alee umbrită de copaci bătrâni, unde natura îți dă senzația că ești departe de oraș. Un moment magic, apusul de soare. Siluetele bărcilor cu pânze, reflexiile pe apă și lumina caldă fac ca Valea Morelor să fie unul dintre cele mai romantice locuri din Chișinău. Ne încheiem plimbarea revenind la scara cascadelor și la rotondă. Aici, pe ziduri, găsiți picturi inspirate din istoria Chișinăului, un fel de galerie urbană în aer liber. Un loc perfect pentru fotografii de familie. Acesta a fost vlogul nostru din Parcul Valea Morelor, un parc cu istorie, frumusețe naturală și locuri speciale pentru toată familia. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați și să ne scrieți în comentarii ce alte locuri din Chișinău sau Moldova vreți să explorăm împreună. Urmează multe alte aventuri cu Smart Family Travel.